Cu Snoopy. Snoop Dogg, yeah. Tararara. It's the motherfucking deal, double G's Dogg. Și cu Cristian Chivu. Olimpicii au mai defilat la Livigno și pe Brazzo. Legendele Italiei la schi alpin, Alberto Tomba și Deborah Compagnoni au aprins flacăra olimpică pe San Siro cu un omagiu adus lui Leonardo da Vinci. Laura Pausini a cântat imnul Italiei la Milano, unde tematica ceremoniei a fost armonia. Mariah Carey a cântat în italiană pe San Siro. Haralambos e supărat mai nou pe arbitrii din România. Cipriotul e convins că FCSB e dezavantajată în bătăliile pentru primele locuri, la care patronul încă visează. În goana după play-off la Galați, FCSB speră să rege 3 victorii la rând pentru prima oară în acest campionat. There is no more time to lose points from now on. All the games for us are finals. Haralambos e supărat și acum pe arbitrul Călin că nu a dat penalti pentru FCSB cu Botoșani. When we speak about human mistakes, if you are far, if you have players in front, if Hai că ne-ai lămurit cu engleza ta să moară copiii, de nu înțelege ceva. Da, îți dai seama. Dacă vorbești așa cu fotbaliștii pe care îi alea, clar de-aia joacă bine. Nu. În finală și a noua campionă de la Transilvania Open de la Simona Halep a primit Sorana trofeul pentru care a încasat aproape 40.000 de euro. Cu 6-0, 6-2 a învins-o Sorana pe Emma Răducanu pentru al 4-lea trofeu WTA al carierei. Ambasador onorific al turneului de la Cluj, Halep i-a decernat trofeul Soranei. În primul rând vreau să-i mulțumesc Simonei pentru acest premiu. Este un vis împlinit să primesc această cupă de la ea. În 8 luni de zile mă voi retrage, însă mă voi retrage un om fericit. În prima ei finală, după ce a câștigat la US Open, Emma Răducanu a avut probleme medicale. Ea s-a simțit acasă printre